poalele muntului care atinge cu creștetul în altul cerului, se întinde satul bunicilor. Cele câteva case ale sale sunt inundate în întregime de o mare de apă. În peisajul rece, fără nicio urmă de culoare, satul pare mai mic decât de obicei. Aici iarna este cu adevărat iarnă, încă de la prima zăpadă și până la ultima. Peste casele bătrâne din sat, care mai vechi, unul de vârstă cu timpul se lasă pe o noapte adâncă. Nu am anins de câteva zile, dar zăpada de săptămâna trecute încă îmbracă fiecare colțișor de natură. Ulițele satului înguste, în mod normal, s-au transformat în niște poteci albe, bătătorite inegal. Gardurile caselor sunt ruinite și se asemănă cu niște ziduri de cetăți. La ora asta, când soarele a plecat departe, spre zări mai calde, doar liniștea și răceala ierii mai au curajul să îmbântuie pe ulițele satului. Gerul aspru, care face să crăjnească șindrile caselor, face atmosferă de afară de nerespirat. Nici câinii, altfel agitați, nu se mai urmă. S-au îngrămădit în culcușurile ferite de ger. Nici oameni nu sunt departe de acest comportament. S-au refugiat în casele bine încălzite și așteaptă probabil să treacă iarna. Unele caselor scot un fum gros ca locomotivele pe cărbune care colindau odinioară aceste plaiuri. Sobele din casă împute cu bușteni groși gem sub furia focului. Căldura resimțită la gura sobei este singura alinare a oamenilor în această vreme de triste. La geamul casei bunicilor, iarna a desenat flori de gheață. Printre petalele lor strălucitoare se zăresc vârfurile munților acoperite cu argintul jucăuș al zăpezii. Sub brațele palide ale lunii se zăresc brazii semeți cocoșați de greutatea stratului de zăpadă. Dacă până și brazii cei mai puternici par a surprins de năpasta albă, nu e de mirare că și omul simt mic și stingher în oceanul de zăpadă. Aceasta e cea mai grea iară pe care am trăit-o până acum. Sau poate că gerul năprasnic mă face să mă simt mult mai neprietenoasă decât e. Poate mâine, odată cu răsăritul soarelui și cu lumina ce se va încălzi, ce se va scălda în arbușul, în sfârșit, voi privi și eu iarna cu mai multă bunăvoință.